Bună! Cum facem trecerea de la metoda continental-estică la metoda continental-vestică atunci când lucrăm plat și dorim să trecem la lucrul circular? Este destul de simplu. Momentan sunt la ultimul rând pe dos din lucrul plat. Eu folosesc metoda continental-estică când lucrez plat. Da? Îmi place mai mult, lucrul iese mai uniform. Rândurile pe față și pe dos sunt mai uniforme între ele. Mie îmi place mai mult și de asta folosesc metoda aceasta. Însă atunci când lucrez circular, îmi place să folosesc metoda continental-vestică și fac trecere de la metoda continental-estică la metoda continental-vestică. O să vă arăt cum. O să termin ultimul rând de pe dos, piciorușele pe dos le fac în felul acesta, bag andreaua prin bucla din față și iau firul pe sub andrea. La metoda continental-vestică, piciorușul pe dos se lucrează altfel, și anume firul se ia pe deasupra andrelei, în felul acesta. Este puțin mai greu, părerea mea. Mie îmi place mai mult să iau firul pe sub andrea când lucrez piciorușele pe dos. O să termin rândul. Iar următorul rând o să fie cel care unește lucrul în lucrul circular. Am terminat rândul. O să începem cu rândul de pe față. Primul rând, acesta de pe față, care unește în lucru circular, o să-l facem tot cu metoda continental-estică, și anume, băgăm andreaua prin bucla din spate și luăm firul pe sub andrea. La metoda continental-estică, bucla din spate a piciorușului, aceasta, este cea predominantă, adică cea mai aproape de vârful andrelei. Și se lucrează prin bucla din spate. Noi dorim să ajungem să lucrăm prin bucla din față. Așa se lucrează la metoda continental-vestică. O să ajung la capătul rândului, o să unesc și apoi revin să vă arăt cum lucrăm următorul rând. Pentru că o să fie tot pe față, deja începem să lucrăm circular. Ok, am terminat de tricotat rândul. Următorul rând o să fie tot pe față. Acum o să unim pentru lucrul circular. Și o să începem să tricotăm cu metoda continental-vestică, despre care ziceam. Da? La următorul rând, bucla din față este cea dominantă, adică cea mai aproape de vârful andrelei. Și lucrăm prin bucla din față. La fel cum lucram înainte prin bucla din spate, doar că acum lucrăm prin cea din față.
Luăm firul pe sub Andreea. Deci băgăm Andreaua prin bucla din față și luăm firul pe sub Andreea. În felul acesta, următorul rând o să fie la fel ca acesta pe care lucrăm acum. Adică o să aibă bucla din față dominantă și o să lucrăm tot prin bucla din față. Și toate rândurile o să fie la fel, cu bucla din față dominantă. Și o să se lucreze la fel. De ce? Pentru că... De ce prefer metoda continental-vestică la lucrul circular? Pentru că toate rândurile sunt la fel, se lucrează prin bucla din față. La metoda continental-estică nu sunt la fel toate rândurile. Se schimbă. La fiecare rând se lucrează diferit. Un rând într-un fel, următorul rând altfel, un rând într-un fel, următorul rând altfel. Și e puțin mai complicat pentru că riscăm să răsucim piciorușele. Da. Deci mie îmi place cu metoda continental-vestică să lucrez circular. Deci este foarte simplu. Este foarte simplă trecerea. Da? Pur și simplu. Începem să lucrăm prin bucla din față. Sper să vă fie de folos acest video. Bye!